Vom face prezența și după aceea vom... Haideți să facem prezența. Domnul Angel Lucian Ricardo. Prezent. Domnul Banu Petre. Vilcelescu Liliana. Drăgan Georgian Adrian. Prezent. Dumitru Iulian. Prezent. Renache Vasile. Prezent. Iacob Adrian. Prezent. Marinescu Gheorghe. Mirica Constantin. Prezent. Slutașu Fulvia. Prisnel Vasile. Prezent. Secelanu Constantin. Stan Ionalin. Tatu Nicolae Costin. Prezent. Și domnul Ungureanu. Prezent. De la prefectură, Valeriu Botez, reprezentantul instituției prefectului județului Prahova, declară deschisă ședința de constituire a Consiliului Local al Comunei Lipănești, în urma alegerilor administrației publice locale din data de 5 iunie 2016. Prin urmare, au fost convocați consilierii declarați aleși la alegerile pentru autoritățile administrației publice locale din data de 5 iunie 2016 și o să dau cuvântul domnului Ungureanu, cel mai în vârstă dintre consilieri, asistat de domnii Banu și Drăgan, domnul Drăgan. cei mai tineri dintre aceștia. Doi consilieri, Domnul Drăgan și domnul Banu. Drăgan și domnul Banu. Închideți geamul, băieți. Închideți geamul. Aici stă. Păi nu, îl asistă pe domnul președinte, că este domnul președinte de vârstă, domnul Banu și domnul Drăgan. Haideți. Imnul național. Pentru a este intonat, imnul național. Da? Spuneți. Da. Vă rog să vă ridicați să ascultăm imnul național. Da. Bună ziua și bine ați venit!
la ședința de constituire a noului Consiliu Local al Primăriei Lipănești. Aș vrea să felicit pe toți consilierii locale aleși cu ocazia mandatărilor de către oameni. Și vreau să-i felicit și să le doresc sănătate și forță de muncă. Acum vin cu prima propunere pentru alegerea Comisiei de Validare. Câți membri? 3 sau 5? Da. Deci propunem 3. Trei. Propunem 3 membri în Comisia de Validare, da? Domnul Marinescu? Dați așa. Domnul Marinescu îl propune pe el? Altă propunere? Domnul Iacob sau cine a zis? Și domnul Stan? Stăceleanu, da? Alegerea membrilor se face individual, astfel. Cine este de acord ca domnul Enache Vasile să facă parte din Comisia de Validare? Unanimitate, da? Cine este de acord ca domnul Angel Lucian Ricardo să facă parte din Comisia de Validare? Este cineva împotrivă? Nu. Unanimitate. Și pentru domnul Seceleanu? Acum rog membrii Comisiei de Validare să ne strângem într-un loc. Domnul Seceleanu? Se va consemna faptul că președintele Comisiei de Validare a fost ales cu majoritate domnul Enache și secretar domnul Seceleanu. Membru este domnul Angel Lucian Ricardo. Da? Am supus validării numele consilierilor locali, având la bază ceea ce ne-a înaintat biroul electoral, precum și adresele partidelor. Așadar, domnul Granu, luați loc. Așa. Validarea se va face în ordine alfabetică prin vot deschis. Deci se supune validării mandatul domnului Angel Lucian Ricardo. Cine este pentru? Îl trebuie votat în plen. Nu, așa. Domnul Banu Petre. Mandatul domnului Banu Petre. Unanimitate, da? Da. Doamna Bilciulescu Liliana. Unanimitate. Domnul Drăgan Georgian Adrian. Unanimitate. Mai are rost. Dumitru Iulian. Enache Vasile. Iacob Adrian. Domnul Marinescu Gheorghe. Domnul Mirică Constantin. Doamna Fulvia Lutașu. Domnul Prisnel Vasile. Domnul Seceleanu Constantin. Domnul Staniu Analin. Domnul Tatu Nicolae Costin și domnul Ungureanu Nicolae. Da? Aceasta a fost hotărârea numărul 2 de validarea mandatelor. Se trece la depunerea jurământului. Tot așa, în ordine alfabetică, cu mâna stângă pe Biblie și pe Constituție, se va rosti jurământul. Da? Domnul Angel Lucian Ricardo. Este jurământul. Decât jurământul. Jur. Jur să respect Constituția și legile țării, să fac cu bună credință Tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Lipănești, județul Prahova. Așa se numește Dumnezeu. Se semnează jurământul. Unul rămâne la voi, unul la... Da? Așa, ia la cutia. Domnul Banu Petre.
Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Lipănești, județul Prahova. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Doamna Bilciulescu Liliana. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele localității Comunei Lipănești, județul Prahova. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Doamna. Domnul Drăgan Georgian Adrian. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Lipănești și județul Prahova. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Domnul Dumitru Iulian. Îmi cer scuze, am ochelarii de aproape, acum 20 de ani nu trebuiau, acum nu trebuie, dar sper să văd. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Lipănești, județul Prahova. Așa să ne ajute Dumnezeu. Semnați, domnul Dumitru, semnați ambele exemplare, unul luați acasă și unul lăsați la dosar. În ramă. Domnul Enache. În ramă. Jur să respect Constituția și legile țării, să fac cu bună credință tot ceea ce stă putere și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Lipănești, județul Prahova. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Domnul Iacob. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ce mi este în putere și priceperea mea pentru binele locuitor Comunei Lipănești, județul Prahova. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Domnul Marinescu. Mâna stângă pe așa. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce îmi stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Lipănești, județul Prahova. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Domnul Midică. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce îmi stă în putere și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Lipănești, județul Prahova. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Semnat. Aici? Da, da. Ai unul? Așa. Doamna Putașu Fulvia. Mâna stângă pe Biblie și pe Constituția. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce sunt puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Lipănești, județul Prahova. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Semnat.
Domnul Prisnea. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și principiile mea pentru binele locuitorilor Comunei Lipănești și județul Prahova. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Domnul Stăceleanu. Să te iei. Semnați jurământul, un exemplar îl depunem. Jur, de la jur. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Lipănești, județul Prahova. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Domnul Stan Ioan. Ia-o tu, aia iau acasă, cu eramă. Fericită, domnul Stăceleanu. Este jurământul de... Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Lipănești, județul Prahova. Așa să ne ajute Dumnezeu. Semnați? Una o luați la dumneavoastră, una o lăsați la dosar. Domnul Tatu. Și domnul Granu. Dar nu cel din Urma vor fi cel din tâi. Asta vedeți. Colaborăm frumos. Mâna pe Biblie, mâna așa. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și principiile mea pentru binele locuitorilor Comunei Lipănești, județul Prahova. Așa să ne ajute Dumnezeu. Semnați? Domnul Ungureanu. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Lipănești, județul Prahova. Așa să ne ajute Dumnezeu. Să alegem președinte de ședință. Următorul punct este alegerea președintelui de ședință pentru următoarele 3 luni. Mai sunt alte propuneri? Nu. Se supune la vot? Se abține cineva? Nu. Mulțumim celor mai tineri asistenți. Puteți pofti la locurile noastre, o să rămân cu domnul. Și la următorul. Da, stați așa acum. Să ne aranjăm puțin dosarele. Trecem la următorul punct pe ordinea de zi, alegerea viceprimarului, da? Propuneri. Veniți propuneri? Da, domnul Iric. Grupurile de consilieri. Stați așa, domnul Dumitru. Stanalin. Domnul Prisnel. Propun pe domnul Enache Vasile, da. Alte propuneri. Alte propuneri? Nu mai sunt, da? Se vor completa... Supunem la vot. Nu, se vor completa buletinele de vot. Da. Haideți să stabilim modalitatea. Sunteți de acord cu... Eu sunt de acord. Poftim? Eu, pentru mine, sunt de acord. Domnul Enache, sunteți de acord? Da. Se
Se completează buletinele de vot. Paronează la numărul ședință. Din păcate, așa cum constatați... Au greșit. Dacă ei pleacă, noi le vedem de treabă și alegem viceprimar. Au o consultație juridică proastă. Că, în mod normal, dacă noi suntem 8, alegem viceprimar. Dar rămâne ca domnul Marinescu să vedem dacă se întoarce. Ideea este că dacă sunt jumătate plus 1 din numărul de consilieri prezenți, se poate alege viceprimar. Sigur, nu 2/3? Nu 2/3. 2/3 trebuia la constituirea Consiliului. Da. Deja s-a constituit. Dar asta înseamnă lipsa de experiență. S-a ridicat și a zis, ne părăsim ședință. Și acum avem președinte de ședință? Alegem altul. Dacă vin și suntem altul, alegem altul, nu e problemă. Dacă se întâmplă ceva cu președintele, înseamnă că nu putem să alegem altul și președintele țării poate fi schimbat. Astăzi am avut ședința de constituire a Consiliului Local și cei 15 consilieri locali formați din 7 membri PSD, 6 membri PNL și 2 ALDE au depus fiecare jurământul în fața Consiliului Local și a celor care au fost prezenți. Iar în a doua parte a ședinței, când trebuiau să se aleagă viceprimarul, au fost 2 propuneri, una de la ALDE și alta de la PSD, dar nu s-a finalizat procedura, întrucât membrii PSD au ieșit din ședință și în felul acesta ședința nu s-a putut finaliza cu alegerea viceprimarului. Practic, suntem constituiți în Consiliul Local Lipănești, funcționăm, dar nu avem încă viceprimar. În următoarea ședință, când vom avea și hotărârea judecătorească de validare a mandatului de primar, eu voi depune jurământul în fața Consiliului Local pentru obținerea mandatului de primar pentru perioada 2016-2020 și în aceeași ședință se poate alege viceprimarul dacă se ajunge la o înțelegere politică. În cazul în care nu se ajunge la o înțelegere politică, vom funcționa fără viceprimar. Din punctul meu de vedere, este importantă funcția de viceprimar, întrucât am simțit pe propria piele ce înseamnă ca viceprimarul în funcție să nu lucreze și să își ia salariul sau indemnizația degeaba. Dacă am simțit acest lucru, eu îmi doresc să avem viceprimar, îmi doresc ca viceprimarul să facă treabă, dar acest lucru nu depinde de mine, depinde de cei 15 consilieri locali care și pot avea din rândurile lor propuneri și un anumit consilier să fie ales cu jumătate plus 1 din numărul total de consilieri.